Bună altă dня, mă mândrănesc. M-am văzut un articol a unii scrie că s-a întâlnit Ioniță cu prim-ministrul nostru, care mai e nou ales. Și ei s-au înțeles că să se întâlnească guvernele lui Gavriliță și guvernul Câțu din România. Eu, ca încep să înțeleg faptul ăsta. Și ar trebui să se întâlnească un guvern întreg. Nu, eu nu văd nic folos din asta. Nu și poate să dea. Și are guvernul României cu guvernul Moldovei în asta. Nu are nicio legătură. Eu, ca pildă, nu a să întâlnească. Și să aibă, ca pildă, diaspora din asta. Da? Diaspora care le-a dat 57 de mandate. Mi se pare că 57 de mandate, da? Și să aibă diaspora. De la asta. Nu e că nu știu, a să se întoarcă cineva acasă din diaspora. Nu, ca pildă. Aici care strigau că vrem copiii acasă, băi, vrem acasă copiii, Dodon, fură și băi, că atâta noi copiii acasă nu vedem. Eu vreau să văd amoi acum, e ca întâlnirea. Eu chiar anume vreau să văd din ce și din întâlnirea asta care se întâmplă între Gavriliță și Câțu. Ce anume și folosit. Eu vreau să văd că ne apucăm, nu trebuie să chipuim folosit. Dacă nu o chipui, nu iese fără folos. Banii cheltuiți de dus încolo, duci încoace, întâlniri, dar eu putem să mai gândim, vai pensate, măi. Vai pensate și numărai ceva și trebuie, ascultai oamenii, știi? Tu ești prim-ministru ăsta nu e șesc cu sroz pantaloni în parlament sau fusta. Care și are, care și îmbracă. Nu mai înțelegi și nici îmbracă. Da. Și asta ar avea folos. Adică, dar tu să te întâlnești, puteai să te întâlnești cu guvernul Capelul Ucrainei. Adică eu am auzit că ei vrea să întâlnească și prim-ministrul Ucrainei. Eu cred că numai cu prim-ministru. Cu guvernul Ucrainei, eu nu știu ce să întâlnească acolo și să aibă ei. Asta e chipurile, măi, nu ne întâlnim numai cu românii, să nu ne îngeduiască pe noi, că noi chipurile suntem pro-români. Nu voi și sunteți pro-români. De fapt, din tot povestea asta cu pasul ăsta, una și este limba română și ei români și gata. Folos țărinic. Eu am spus încă o dată, fiecare, oricare, care au dat pentru derbele ăștia, ei n-au nică folos, ei nu răspund nimic. Dar ar trebui să nu se răspundă, când nu mă doare capul Gavriliță. De atât că Gavriliță a ajuns a ăștia care au votat pe noi. Ei își vinovesc. Noi să vedem înainte. Ei, de fapt, de nică mai mult nu e bună. Nici Gavriliță, nici pasul și ei. Eu am spus, eu mai fost, mi se pare că ministru, a fost ministru, da, eu am fost ministru în guvernul Sandu. Când Sandu era prim-ministru, nimeni nu ține minte. Ceți nu știu, măi, nu știu, eu încurcau, pe din nu știu nici eu încurcau, dar și mie e cam izgârșită la vai. De fapt e izgârșită, eu cum înțeles că e izgârșită și pentru țară. Adică o capică nu dă. În schimb de smulți, de scurs bani din moldoveni, Sandu deodată a început atunci. N-ar să fie ca omul să uite și să înțeleagă că ce-a făcut Sandu acolo, asta și este politica ei. Asta e toată mintea ei. Așa că eu chiar aș vrea să văd folosul, cel mare folos din care să aibă Moldova de la întâlnirea asta dintre guvernul Moldovei și guvernul României. Românii săraci singuri acolo, e ca și-a zvârlă, e ca eu m-am uitat în știrile românești și singuri și-a zvârlă și cresc pe deal, și pepenii, și patlajelele, a zvârlă tot. Adică a zvârlă pe deal. Ei n-au cum, ei încurcă și vine din afară, mai ieftin. Da, ei nu pot să vândă la voi, nu și în țară, nu pot să vândă producția lor. Ei și vor să ne învețe pe noi cum noi tot așa ești, la noi tot așa ești, brândă. Sandu nu pot să voteze. Eu mai spun o dată, că dacă Sandu în 4 guverne, voi nu știți nică ce-au făcut în 4 guverne, credeți-mă. Asta și are legătura, că ea n-a să facă nică în președinție. Are legătura că partidul ei nu știe ce să facă în țară. Nu e ei, s-o apucat tare. Dar n-a să iasă nică, de atât că nu poate, de atât că ei nu știu. Voi ați ales pe cei care nu știu. Voi care ați vrut tare să-i smulgeți capul lui Dodon, voi ați ales niște... Bun, păi, da,
eu copil au tare multe întrebări la Dodon. Tare multe la Dodon. Eu am votat pentru Dodon numai de atât că eu n-aveam pe altcineva. Dar vroiam pe altcineva. Și eu chiar mă gândeam că după Dodon a să fie cineva mai deștept. De aia că au venit încă mai prost. Dar noi, cred că așa e legea, înțelegi? Moldovanul ăsta se prinde în prostii și el se prinde în prostii, da? E prins de prostii, el și el prins în prostie și el noată singur și el încăpățânat în noată, lui lămurește, băi, omule, nu ia, să ne duce nică, nu, el băi, acolo se bagă în prostii și el vine și, băi, femeia îți fac treabă, băi, femeia și ea. Și dar mai mult nică, în afară de femeia și el are o credință goală. Este așa un cuvânt vechi românesc în altă limbă, se numește fanat. Adică oamenii, un fel de credincioși, în secte, toți sunt înclinați spre sectă. Deși într-o sectă oarecare. Adică nimeni nu gândește. Eu vreau să vă spun un lucru mai însemnat, că devină presa moldovenească, televiziunea moldovenească, e prostește. O parte din televiziune lucrează pentru unii, alta pentru alții. Nimeni nu lucrează pentru țară. Eu i-aș închide pictoare, pe crucea mea. Aș lăsa numai Moldova una, din Moldova una și aș alunga pe tăți. Și aș lua alții. Eu aș lua moldoveni. Iată că dar un moldovan care nu se amăgește singur pe dânsul. Da, am început despre Gavriliță și eu vreau să mă duc cu Gavriliță. Eu aștept. Da, aștept la Gavriliță, la întâlnirile astea și v-am folosit pentru Moldova. Și vreau Gavriliță să aducă nii, să ne arăte nii. Eu cine sunt? Eu sunt obișnuit moldovan, care trăiește în Moldova, care e moldovan, din Talpa. Așa sunt. Eu moldovan din Talpa, eu altceva nu pot și cu toate prostiile care le vorbesc ăștia, și pro-românii, și rușii iau treaba lor, lasă la dânșenizarea să lămurească. Eu, românii, las prostească moldovenii de acolo până încă mai pot prosti. Dar aici pe mine nu pot să mă prostească, eu și-o sunt ceva am citit, ceva știu. Și eu le cântăresc. Așa că aștept Gavriliță cu guvernul ei, după ce se întâlnesc și învață, închizesc pe cap românii, guvernul României vine câți și o închizesc pe cap pe tăți. Începe cu Gavriliță, da, și o închizesc pe cap și o închizesc tăți pe ministri, și după asta ei vin parcă măziliți de astea, de un sfânt, știi? Vin aici și fac minuni. Nu, Gavriliță? Așteptăm? Eu o aștept.